Ah baby, se non hai lately, spunti un muso bomb, vado dei treti, sana fondro into un nuovo con i nieti, poi io stiamo a Salutare, suntem Circus Baby, Netsuki, Maya și Bacon. Astăzi vom încerca să facem Încearcă să nu râzi, partea a doua. Ok, oh, salut! Bună ziua! Nu a fost ceva. Bonjour! ce vrea să însemne aia? Vedem ce, потім інші підемо в школу, потім інститут, так на роботу. Și după Потім murim. помрем. Am de toate. Да. Toate veți la școală și după aia murim. Bă, de ce râzi de la o broască? Nu știu, am viză de râs. Crezi că capra asta? Oh, ce mă ăsta? Vezi că e câine, nu-i capră. Câine mascul. Cred că e capră. Vi s-a întâmplat asta vouă vreodată? Mhm. Și mie. Vrei o bere? Da. E normal. Ce sens să fie dacă mine? Așa a picat eu într-o zi. Hai de capul meu. Bă, dar cât de dea între picioare, nu la fund. Bă, să spui de o bășină sau ce-a fost aia. Bună ziua! Bonjour. Aia a fost cea mai răcită. Ce faci, mă? Pică în cap. Bă, ce faci, mă? Asta. Cred că pică în cap. N-a picat în cap. A picat în cap. S-a agățat. S-a A blocat. picat în cap. Ia. Headshot. Vii spre inima ta. Da, bă, dar întrebarea, ce făcea aia pe jos, mă, acolo? Ia, mă. Bă, știi de indian? Săraca. Fiți atenție ce ea. Ce Partidura. mamă, ceremonie. Patrula cățelușilor. Asta o zic eu, bă. Că ați pus eu înainte, dar ai terminat propoziția. Ah, nu. Liniște. Țiții miau. Țiții mea. Nu, era ăla în spate. Da. Ăla care aruncă apă, sper. Ce mă? Așa zice. Ah. Bă! Băi de capul. Săraca! Așa am fost eu. Când am alergat. Bă! Bă, ce? Asta e reală, mă? Salamandră? Asta, sau ce-o fi asta? E reală, bă? Nu știu. știi. Vedem acum. E reală! Guștere. Aoleu. Ce, ți-a plecat la gușteri, Bacon? Bă! Mă speriei să mor eu. Nu muri. Rășin. Nici. Mamei. Gata, așa fac. Mă bag în tomberon. Ce-o doamne? Mă, ce tărie. Vai. Au. Cum să faci spot la ICO? Bă. Cum să faci spot în 2022? Doamne. Bă, cât de rău mă Asta e lumea. Hai că da. Vii spre inima ta. Chiar e culmea. Se cam vede că e editat, da? Nu? Da. Ciu. Bă, căzut că e jumpscare, cum se spune.
Așa să te la 3 dimineața, că vreau să... N-ai, bă, cum să fie atât de prost? Nu, că e doar regizat. Nu are. Eu la plajă. Ok. Ce mă, să bă, ăsta e Inosuke din Demon Slayer. Cine? Ce mă cu Tatsuki? Adică eu. Bă, Inosuke am zis. Din Demon Slayer a zis. Bă, te și ochii de Gata, gata. Am zăpăcit oameni. Ea nu știe nici de unde e. Sunt obosită, da? Am motiv. Eu ce o să primă pum. Dar măcar paharul e trec. Hai că da. Și sperie. Bă, fiți mulța de râs. Bă, cu Rainbow. Măcar e în viață. Baven. Asta e Baven. Ah, nu. Stați, veniți. Ce uitește ăsta? Nu. Dacă îl sparge. Îl crocește. Vai. Îl sparge, facem Asta e mâța ta, Baven. Nu. Ba da. Taci că știu eu. Face... Nu. Bă, Îl crocește. ce simpatic. Ce faci, mă, stai cu ei? Ok. Ce e asta? Ai! Prostie de acasă. Ok, e chiar creepy, mă sperie. Ia, eu acum. Da, funny. Ce-a avut treaba pisica? Spider-Man în acțiune. Spider-Man. Asta am Da, văzut. chiar. Nu știu ce asta. Spider-Man în acțiune. Ce e asta? Vine de la mormântat, de ce naiba? Ia! Ce are ești, mă? Foc-l doare că și undeva. Merge, n-are treabă omul. Da. El e din 1900 și ceva cu ciuma aia. Fă-ți talentul, Davide. E râmă, bă. Râmă! Baven la Nu doare plajă. fața. Baven la plajă. De cred că ai mai nisipul. Bațele. Poate ești tu. Nu. E bronzatoră. Oulu! Eu sunt animatron, nisipul nu-mi face bine. Eu apa nu face bine. Nici nisipul, că intră în Eu circuit. de când e făcând șpagatul. Bun! Am mâncat șorobanul! Și ce vreau să-i faci? E foame și lui. Ciclu vieță. Eu te mă. Ați. S-a dus. Poftă bună. Ce cu și drăguț? Poftă bună. Oh. Gata, a plecat. Oh, i-a zis-o. Că da. Doamne. Ce ai? Te închin? Moan, ce urâtă e. Da. Seamănă cu tine, Baven. Chiar sunt drogate, bă, sunt zombie, poți să zombie. Au chimicalii. Vezi, Ia. poate vine Ma, peștele asta la geam. ma, bă, Ocean, nu. Nu.
Ai frică de ocean. Da. Și eu. Voi n-ați fost vreodată la ocean și vă speriați de oceane. Mi-e frică de Am fost adâncimea în aia mare. din apă. Da, chiar că. Am scăpat odată în apă și... În fine, nu dăm detalii. E frică de apă adânci. și de înălțime. Bă, săracul. What? Vai. Ce e, mă, asta? Gâzul sexy. Gâzul sexy. Ok. Mersi cum trebuie să merg. Cam atât a fost cu acest video. La revedere.